Ne aflăm acum în cea de-a treia zi a evenimentului dedicat celebrării Zilei Ayurvedei în România. Tradiția ayurvedică își trage numele de la legendarele scrieri tradiționale străvechi ale Indiei, iar una dintre figurile centrale ale istoriei Ayurvedei este Dhanvantari, cunoscut în mod tradițional ca fiind zeul medicinei și purtătorul elixirului nemuririi. În tradiția hindusă, ziua Dhanteras a fost adoptată ca moment simbolic pentru a celebra cunoașterea și practica ayurvedică milenară. Guvernul Indiei, prin Ministerul Ayush, a proclamat pentru prima dată Ziua Națională a Ayurvedei pe data de 28 octombrie 2016 și a avut ca temă Ayurveda pentru prevenție și promovarea sănătății. Anul 2017 a continuat cu tema Nutriția ayurvedică pentru sănătate, punând accent pe rolul hranei sănătoase, pure, cultivate cu respect față de natură și rolul acesteia în menținerea echilibrului personal. În anul 2018, tema aleasă a fost Ayurveda și tinerețea, dedicată rolului tinerilor în păstrarea și aplicarea acestei tradiții deosebit de valoroase a Indiei. În anul 2019, celebrarea a avut ca temă prevenția și gestionarea bolilor prin Ayurveda. Accentul s-a pus cu acest prilej pe importanța stilului de viață sănătos, pe abordarea holistică, mai ales în direcția tratării pe cale naturală a bolilor cronice. Anul 2020, marcat de pandemia globală, a adus în prim plan tema Ayurveda pentru imunitate. Într-un moment în care întreaga omenire căuta soluții de protecție și reziliență, Ayurveda a fost prezentată ca o știință a prevenției, dar și a întăririi capacității naturale de apărare a organismului prin mijloace perfect naturale. Anul 2021 a avut ca temă Ayurveda pentru toți. Că Ayurveda nu este rezervată doar specialiștilor, ci este o resursă de sănătate accesibilă și aplicabilă pentru fiecare om. Anul 2022 a continuat în aceeași direcție, cu tema Ayurveda pentru echitate și integrare. Accentul a fost pus pe includerea cunoștințelor și practicilor ayurvedice în politicile de sănătate publică și pe recunoașterea Ayurvedei ca sistem complementar validat științific. Anul 2023 a introdus o temă de mare actualitate: Ayurveda pentru o singură sănătate, care recunoaște interdependența dintre sănătatea oamenilor, a animalelor, a plantelor și a mediului, indicând prin aceasta unitatea de interes al tuturor pentru a afirma principiile unei sănătăți de care să se bucure toate ființele. Anul 2024 a adus în prim plan tema Ayurveda pentru sustenabilitate. În acest an, evenimentele s-au concentrat asupra agriculturii regenerative, asupra conservării resurselor naturale și a modului în care practicile ayurvedice pot reduce impactul asupra mediului. Și iată, în sfârșit, anul 2025, cea de-a 10-a ediție a
evenimentului Ziua Ayurvedei, a adus și o decizie istorică în felul său, și anume stabilirea datei fixe de 23 septembrie pentru Ziua Ayurvedei la nivel internațional. Alegerea coincide cu echinocțiul de toamnă, simbol cosmic al echilibrului, care reflectă perfect esența principiilor ayurvedice. Tema acestui an, 2025, este Ayurveda pentru oameni și planetă, cea mai cuprinzătoare temă de până acum. Și pentru a completa această retrospectivă pe care am parcurs-o cu acest prilej, vom urmări în continuare câteva scurte reportaje filmate la ultimile 3 evenimente Ziua Ayurvedei din ultimii 3 ani, 2022, 2023 și 2024. I express my gratitude towards all those involved in today's event and all discussions focusing on the promotion of Ayurveda. I hope you will all continue this wonderful work so that more and more individuals may benefit from the treasures of these traditions. I'm certain that the Ayush Information Cell Bucharest, which was inaugurated last year by Ambassador Srivastava, will now be able to have even more activities. Ayurveda in Romania, everyone knows, has a long decades history, and Yemen efforts of Mr. Andrew is really recommendable that he's taking new heights by bringing new advanced technology for its betterments. Happy Ayurveda Day to all the audience of this celebration. We all are working very hard, genuinely and sincerely to establish Ayurveda as an evidence-based medicine for the community or fraternity at global level. Apreciem răspunsul de o mare promptitudine pe care domnul Manish Deshmukh și universitatea pe care o reprezintă, Datameghe Institute of Medical Sciences din Varta, și în mod special laboratorul de cercetare pe care domnia sa îl conduce acolo în India, a răspuns acestei direcții de cercetare. Este cu putință ca ingrediente vegetale de o mare valoare, așa cum sunt cele menționate chiar de mii de ani în textele ayurvedice, să poată să fie supuse unui studiu care să le probeze, pe de o parte, validitatea și eficacitatea și, pe de altă parte, faptul că sunt lipsite de riscuri în ceea ce privește utilizarea în consum uman. Commemorating Ayurveda Day in Romania is not just a celebration of traditional medical system, but also an acknowledgement of the spirit of collaboration and cultural exchange between our two countries. The journey of Ayurveda in Romania is a testament to the power of shared knowledge and the ability of ancient wisdom to enrich lives and promote holistic well-being. And I extend my deepest appreciation to AIIMS Romania and all those who have contributed to the growth of Ayurveda in Romania. In regard to the Indian traditional system of medicine, Ayurveda, under the aegis of Ayurveda in Romania, which is indeed a very laudable step, which has gained not only momentum but has also demonstrated milestone achievements of its own type. Therefore, to begin with my heartfelt compliments to Dr. Andrew Gamulia and the entire team for venturing this up in such an exemplary manner. It is both an honor and a privilege to be with you today, having recently arrived in Romania. I'm especially pleased to acknowledge the tremendous contribution made by AIIMS in Romania under the leadership of Mr. Gamulia. His efforts in promoting Ayurveda here in Romania have been truly groundbreaking. Aceasta este doar o foarte scurtă parte, un rezumat al evenimentelor parcurse în ultimii 3 ani cu prilejul Zilei Internaționale a Ayurvedei.
Însă noi vom continua și avem astăzi un nou invitat special, doamna dr. Sadhana Misar Vaipei din India, de la Universitatea din Varda, cu care colaborăm. Dr. Sadhana, please. So myself, Dr. Sadhana Misar, HOD, Professor of Kai Chikitsa from Mahatma Gandhi Ayurved College, Wardha. So first of all, Om Dhanvantare Namaha. Here the Kai Chikitsa term is made up of two words, that is Kaya and Chikitsa. So here Kai means not only the body, but it refers to the metabolism, that is the metabolic fire. So Chikitsa, that is the treatment, means not only to treat the body ailments, but to the whole metabolism itself. And this Kai Chikitsa is a core branch of the Ayurveda, dealing mainly with the systemic disorders, their diagnosis and the management. So the scope of Kai Chikitsa is preventive, promotive, curative and regenerative aspect. Kai Chikitsa provides a comprehensive philosophy of living by addressing root cause, promoting balance and harmonizing body, mind and spirit. It fits seamlessly into the global wellness perspective. Its vision aligns with the modern concept of prevention, promotion and personalized medicine. As the world shifts from disease management to holistic well-being, Kai Chikitsa has the potential to serve as bridge between the traditional wisdom and modern health aspiration, so making Ayurveda a central pillar in global wellness. Future of healthcare lies in integration, ancient wisdom and the modern science. So thank you. I am wishing everyone a healthy, balanced and peaceful life through Ayurveda. And I am very much thankful to Dr. Andri Gamoli sir and Team Romania for giving me this opportunity to be a part of this Romanian event which is going on for this. Thank you, sir. Thank you very much. We are very pleased to listen you this occasion. Și încheiem această a treia zi a parcursului nostru realizat cu prilejul celei de-a 10-a celebrări a Zilei Ayurvedei. Vă mulțumesc pentru participare tuturor.